Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii iulie. Eu sunt Ana Fotescu și vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii ce urmează parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în harta natală, bineînțeles dacă vă cunoașteți aceste elemente, pentru că în modul acesta veți putea obține o imagine cât mai amplă asupra modului în care parcursul vostru se va desfășura în luna iulie. De asemenea, vreau să vă informez că acesta este un horoscop general, un horoscop informativ. Pentru analize detaliate, pentru analize individuale, vă invit să accesați secțiunea magazin a site-ului meu www.terapieprin-astrologie.ro, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi. Prin intermediul acestora veți putea descoperi răspunsuri la întrebări existențiale, la întrebări care au legătură cu planul iubirii, cu planul financiar, cu vocația voastră, cu menirea voastră pe acest pământ, cu planul sănătății, al sexualității, dar și cu modul în care interacționați cu cei din jurul vostru. De asemenea, tot prin intermediul astrologiei puteți intra în contact cu detalii legate de karma pe care o aveți sau cu care ați venit în această existență și de toate chestiunile care țin inclusiv de aspectul previzional al vieții voastre. Așadar, dragii mei, mă găsiți și pe rețelele de socializare, Facebook și Instagram cu terapie prin astrologie și dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna iulie. Bun găsit, dragi nativei zodiei Gemeni, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii iulie. Acest video este pentru cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale în acest semn zodiacal. De asemenea, dacă aveți pe cineva apropiat născut în acest semn zodiacal, vă invit să urmăriți acest video pentru a afla mai multe detalii despre parcursul său în luna iulie. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Dragilor, pentru voi începutul de lună este unul încărcat de emoție. Asta pentru că în intervalul 3-4 iulie luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar pe data de 6 iulie va avea loc faza de lună nouă în zodia Rac. Așadar, vorbim de noi începuturi din punct de vedere al dezvoltării voastre personale, din punct de vedere relațional, se poate produce o transformare puternică în viața voastră, poate avea loc un final care cumva și-a anunțat prezența de ceva timp încoace. Poate că voi nu l-ați luat în considerare sau nu i-ați dat atenție sau pur și simplu ați refuzat să primiți această idee în viața voastră. Însă luna formează un aspect foarte intens cu Pluto din Vărsător, care este și retrograd actualmente, ceea ce înseamnă că va avea loc o transformare profundă în viața voastră. Poate unii dintre voi veți călători în această perioadă a verii. Poate că veți dori să petreceți mai mult timp singuri. Veți dori să vă înțelegeți mai bine, să petreceți timp în introspecție, să faceți anumite călătorii cu încărcătură spirituală sau pur și simplu să vă înscrieți la cursuri în această direcție de dezvoltare personală sau să cunoașteți oameni care să vă ajute să vă înțelegeți mai bine sau să înțelegeți mai bine ceea ce se întâmplă în viețile voastre în momentul de față. De asemenea, pentru unii dintre voi poate că a venit momentul să intrați în contact cu anumite terapii care să vă ajute, să vă facă să depășiți mai ușor greutățile prin care poate treceți în acest interval de timp. Important este să beneficiați de energia lui Jupiter, pentru că, așa cum bine știți, Jupiter a intrat în semnul vostru zodiacal, unde o să stea până anul viitor. Și energia sa este aceea de a amplifica, de a extinde, de a mări. Atenție că, deși el este considerat a fi marele benefic în astrologie, bineînțeles că are și el o octavă inferioară, adică el tot ce întâlnește în cale mărește. Așa că dacă în calea sa va întâlni emoții negative, trăiri negative, experiențe negative, contexte negative, el le va amplifica.
Prin urmare, este de datoria voastră să faceți ordine, să faceți curat în viețile voastre și mai ales în plan emoțional, pentru că la începutul lunii, așa cum v-am spus, emoțiile vor fi la apogeu pentru voi și cumva vă vor mobiliza să vă gândiți mai mult la propria persoană, să vă gândiți mai mult la ce aveți de făcut pentru voi, pentru binele vostru, pentru dezvoltarea voastră, pentru creșterea voastră, pentru maturizarea voastră. Așa că încercați să beneficiați de energia lui Jupiter și cumva să o canalizați într-o direcție pozitivă, nu într-o direcție cumva toxică, într-o direcție încărcată de trecut, încărcată de atașamente toxice. Deci dați-vă voie să primiți noul în viața voastră, dați-vă voie să primiți schimbarea în viața voastră, pentru că în felul acesta veți reuși să creșteți, veți reuși să vă eliberați și cumva să beneficiați de contexte noi, de situații noi, de persoane noi pe care le puteți cunoaște peste hotare sau persoane foarte diferite de voi, persoane care au o mentalitate complet diferită de a voastră, care au altă religie sau altă filozofie de viață. Pentru unii dintre voi poate că este un moment bun să vă conectați mai mult la limbi străine, să învățați o limbă străină sau să cochetați cu zona asta de străinătate. Mijlocul lunii pentru voi este interesant pentru că pe data de 20 iulie Marte va intra în semnul vostru zodiacal, va părăsi zodia Taur și va intra în semnul vostru zodiacal. Prin urmare, vorbim aici despre acțiuni superficiale, acțiuni cumva impulsive, bazate așa pe nervozitatea de moment. Așa că pentru voi este benefic să fiți cu băgare de seamă. Însă, partea bună este că Marte se va întâlni cu Jupiter și atunci Jupiter vă va ajuta să vă luați niște decizii curajoase, niște decizii care poate trebuiau luate de foarte mult timp și pe care le-ați tot amânat, dar care sunt în favoarea voastră. Chiar dacă poate a venit momentul să renunțați la ceva care pentru mult timp a fost foarte important pentru voi și care v-a indus ideea că sunteți într-o zonă de confort, ei bine, acum se cere o reîmprospătare a vieții voastre și doar voi puteți face acest lucru prin a acționa diferit, prin a acționa altfel decât ați făcut-o până în momentul de față. Este o perioadă în care aveți nevoie să deveniți mai conștienți de nevoile voastre, să nu vă mai puneți în raport cu ceilalți, adică cumva să vă agățați, da? Zodia Gemeni este o zodie care creează atașamente foarte ușor și foarte repede și foarte sufocante. Ceea ce înseamnă că pe termen lung, dacă lucrurile nu funcționează, se pot transforma într-un chin de ambele părți. Indiferent că vorbim de relații de cuplu, că vorbim de relația copil-părinte, că vorbim de relații profesionale, că vorbim de relații de prietenie. Indiferent despre ce tip de relații vorbim, este acest ping-pong între răceala semnului de aer, da, acea detașare și apoi acea sufocare care vine dinspre semnul de aer și atunci aveți nevoie să vă echilibrați, aveți nevoie ca în perioada ce vine să vă trasați o nouă direcție și cu Marte în semnul vostru zodiacal beneficiați de energia potrivită pentru a trece la acțiune, pentru a concretiza chestiuni la care poate vă gândiți deja de ceva timp, le aveți în minte, dar poate nu ați avut contextul necesar, nu ați avut starea necesară, nu ați simțit că este momentul pentru a acționa propriu-zis. Ei bine, acum, la începutul lunii iulie, începând de fapt cu data de 20 iulie, când Marte va intra în semnul vostru zodiacal, se creează acest context prielnic pentru a trece la acțiune. El va sta în semnul vostru pe durata verii, așa că profitați de această energie pentru a aduce schimbările de care aveți nevoie în viețile voastre. Pe final de lună veți deveni din nou emoționali pentru că în intervalul 30-31 iulie luna vă va tranzita din nou semnul zodiacal. Ei bine, acest lucru va readuce în prim plan ceea ce s-a întâmplat la începutul lunii, da? Nevoia voastră de a vă desprinde, de a face ceva pentru sufletul vostru, de a crea conexiuni noi, de a cunoaște oameni noi, de a vă reorienta din punct de vedere social, dar și amoros.
Este o perioadă în care acum și cu Marte și cu Jupiter acolo aveți contextul, doar că de multe ori vă puneți așa niște ochelari la ochi și nu vreți să vedeți stânga, nu vreți să vedeți dreapta și vă autolimitați. Prin urmare, doar de voi depinde să profitați de aceste aspecte astrale care se creează pe cer și care vin cu o energie benefică înspre voi, care vă creează contexte, oportunități pentru a schimba ceva fundamental în viața voastră, astfel încât să fiți bine, astfel încât să vă reîmprospătați fie planul profesional, fie planul personal, fie planul social. Indiferent despre ce este vorba, aveți ocazia acum să schimbați ceva. Dacă nici acum nu profitați de aceste aspecte, atunci nu știu când veți reuși să mai schimbați ceva, pentru că, nu uitați, aceste aspecte vor trece. E ca un tren care se oprește în gară, stă cât stă, mai are o întârziere, mai staționează, dar după aia tot va pleca și dacă îl ratezi, e bun ratat. Prin urmare, încearcă să nu mai amâni lucrurile, să nu mai procrastinezi tot ce ai de făcut vis-a-vis de, așa cum ți-am spus, de propriile nevoi, de propriile dorințe, de propriile aspirații. Cu siguranță ai și tu anumite visuri pe care dorești să le materializezi. Ei bine, acum este momentul să treci la treabă, să faci ceea ce trebuie ca să te ridici. Pentru că acest lucru să se întâmple, ai nevoie de o desprindere emoțională. Și cu aceste două tranzite ale lunii în semnul vostru zodiacal în iulie, aveți ocazia să intrați în contact direct și cumva mai profund cu lucrurile care vă supără, pentru că luna asta face, amplifică emoțiile. Deveniți mai conștienți de ceea ce trebuie schimbat din punct de vedere emoțional în viața voastră, astfel încât să vă detașați și să treceți la treabă, să vă ocupați de propria persoană, de propria dezvoltare, să studiați mai mult, să vă înscrieți la cursuri noi de dezvoltare personală sau cursuri profesionale care să vă ajute în ascensiunea voastră, în cariera voastră, în ascensiunea voastră profesională. Așa că fiți atenți la aceste semnale și treceți la treabă, dragilor. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol. De această dată am ales oracolul celor 12 arhangheli pentru voi, dragilor. Haideți să vedem ce mesaj, ce arhanghel dorește sau ce arhanghel dorește să vă călăuzească pe durata lunii iulie. Deja au ieșit două carduri. Haideți să vedem. Primul card este cel cu numărul 6 și este grația cea tainică a arhanghelului Zadachiel. Ești alesul și protejatul meu. Ai atins o importantă realizare pe calea transformării lăuntrice și de acum înainte vei putea manifesta din ce în ce mai mult și mai spontan starea de libertate divină. Ești binecuvântat, inspirat și ghidat de alaiul meu ceresc. Iată ce mesaj frumos și profund. Iar cel de-al doilea mesaj vine de la arhanghelul Sandalfon. Este cardul cu numărul 20, integrarea dumnezeiască. Te ajut, te impulsionez și te ghidez să faci pași siguri și rodnici pe calea spirituală pe care ai îmbrățișat-o. Îți oferi integrarea armonioasă în realitatea materială concretă, care este o reflexie a tainicei realități divine. Da? Deci ai nevoie să nu neglijezi planul acesta material concret al vieții în detrimentul conexiunii spirituale, pentru că, ce să vezi, trebuie să trăiești și aici, să ai cu ce să plătești facturile, cu ce să te hrănești, cu ce să te întreții, cu ce să-ți faci anumite plăceri și așa mai departe. Deci trebuie adus un echilibru între cele două planuri ale vieții tale. Bun, dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna iulie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!